Da. Deci vreau să fac o chestie. Nu băgați nici am ce scrie aici. Elisa Ioana, da. Ea are 42 de abonați. Stați un pic. Eu am 24 de 49 de abonați. Mamă, la cât fac 50. Mulțumesc. Eu câte videoclipuri am. Am muzică. A, 4... Da, să vă uitați pe canalul meu. N-am despre sal. Da, da, știu. Asta da. Videoclipuri doar două. Deci da, să vă abonați.